Ștergătoarele de parbriz. Trebuie să știm că maneta ștergătoare de parbriz este în partea dreaptă a volanului și are diferite trepte de viteză. În cazul că ploaia este mai slabă și nu necesită o viteză mare de ștergere a parbrizului, putem conecta pe temporizare prima treaptă în sus a manetei. Pentru a regla temporizarea vom folosi butonul de deasupra manetei, astfel putând regla în funcție de intensitatea ploii timpul de ștergere a parbrizului. Dacă ploaia începe mai tare, putem conecta pe treapta întâia continuu, o treaptă în sus a manetei, iar ștergătoarele vor funcționa continuu pentru a avea o vizibilitate mai bună. Dacă ploaia este în averse, deci foarte puternică, se poate conecta treapta a doua a ștergătorului de parbriz, mai ridicăm o treaptă de manetă, iar ștergătoarele vor șterge mai rapid. Este recomandat în cazul ploilor torențiale de vară, mai ales când vizibilitatea se reduce foarte mult, să oprim pe partea dreaptă a carosabilului, să ieșim pe cât posibil de pe partea carosabilă, să lăsăm pozițiile aprinse și avariile pornite. Este foarte periculos să circulăm când vizibilitatea este mult redusă.